Seria Timpul Caliat, capitolul Corpul Caliat, nu ca proiect. Episodul 2. Mobilitatea ca libertate pe termen lung. Când ești tânăr, mobilitatea pare un dat. Te ridici fără să gândești. Te apleci fără ezitare, alergi fără calcule. Nu-ți spui problema libertății de mișcare, o ai. Dar mobilitatea nu este un privilegiu permanent. Este o relație care se întreține. Și de cele mai multe ori începe să doară abia când începe să lipsească. Libertatea nu înseamnă doar să călătorești unde vrei. Înseamnă să te poți mișca în propriul corp fără teamă, să urci scări fără să simți limitare, să te ridici de jos fără rigiditate, să-ți întorci capul fără tensiune. Mobilitatea este forma invizibilă a autonomiei. Nu impresionează, nu se postează, nu e spectaculoasă, dar îți susține fiecare zi. Există o diferență între forță și mobilitate. Forța poate compensa temporar rigiditatea. Mobilitatea previne degradarea. Mobilitatea este inteligența articulațiilor. Este capacitatea de a combina stabilitate cu fluiditate. Nu este despre flexibilitate extrem. Nu este despre performanță acrobatică. Este despre amplitudine sănătoasă. Despre mișcări făcute complet, nu fragmentat. Rigiditatea nu apare dintr-o dată. Se instalează în ani de neglijență. Ore pe scaun, lipsă de variație, stres cronic, respirație superficială. Și încet corpul începe să se protejeze. Își restrânge mișcările și scurtează țesuturile, își rigidizează zonele vulnerabile. Rigiditatea este protecție, mobilitatea este încredere. Un corp care se mișcă complet este un corp care nu mai este în alertă permanent. Mobilitatea nu este doar mecanică, este neurologică. Articulațiile au nevoie de semnale variate pentru a rămâne treze. Când nu le folosești, sistemul nervos începe să limiteze accesul la amplitudini, pentru că nu are dovezi că o poți controla. Mobilitatea este conversația dintre creier și corp și conversația aceasta trebuie purtată regulat, nu intens, regulat. 5 minute pe zi pot schimba ani de rigiditate, mișcări lente, respirație prezentă, articulații duse până la capăt fără forțare. Mobilitatea este investiție tăcută. Nu-ți aduce aplauze azi, îți aduce libertate peste 10 ani. Și poate una dintre cele mai subtile forme de maturitate este aceasta. Să începi să-ți protejezi viitorul corp, nu doar corpul de acum. Pentru că vitalitatea nu este despre cum arăți astăzi, este despre cum vei putea trăi peste 20 de ani. Libertatea reală nu este să nu ai responsabilități, este să-ți poți folosi corpul fără teamă. Mobilitatea este o formă de respect față de tine, față de timpul care trece, față de viața pe care vrei să o trăiești de plin. Corpul caliat al vitalității începe aici. Mișcări mici, repetate, conștiente. Nu e despre a forța limitele, este despre a le păstra deschise.